Marcus? I-ai găsit atunci? Marcus? Bibișco? Uai, ce bun-i biscuitele! Ce bun-i biscuitele! Hai zi! Primul nostru biscuite! Astăzi 10 decembrie! Wow! Vai, ce ți-ai făcut pe mâini! Vai, ce ți-ai făcut pe mâini! Marcus? Place mama biscuitele? Eu și acum am frică că se... Marcus? Da, mami, dar eu trebuie să țin asta, mami. Uite, pune mami aici, da? Marcus? Uite, Hai să vedem dinții. pune mami. Marcus? Vai, ce s-a murdărit. Hai să vedem dinții. Uite ce bagă. E bun biscuitele? Mai era mai, știi, mai așa, inspectant cu ochi, așa.